Toscana, în zilele în care oamenii ne-au surprins mai mult decât ne așteptam. Plouă, suntem răciți și, sincer, nu e chiar timpul ideal de explorat. E vremea asta. Și totuși, fix într-o zi ca asta, am întâlnit o româncă cu o poveste personală din anii 90, un italian care ne-a vorbit despre România versus Italia și oameni pe care nu i-am fi găsit dacă nu ieșeam să explorăm. Toscana e incredibilă pentru locurile ei, dar uneori oamenii pe care îi întâlnești pe drum sunt cei care o fac de neuitat. Ziceam, la Cluj am văzut primul sac de bani. Caritas. Aici, dacă îți dau cafea, și 5 minute și nu te... Hai să mai intrăm o dată și la spital. Spital din secolul XIII. Spitalele de la Scala. Toscana nu arată mereu ca în poze. În ziua asta era ploaie, răcoare și noi aveam două voci răgușite. Nu era genul de zi în care să explorezi și totuși, exact atunci au început cele mai neașteptate întâlniri. Vechi spital, cred că sunt apartamente. Deci ne-am răcit amândoi. Nu că n-ar fi vrut Laura să facă ieri baie la apa caldă. Eu m-am riscat. Febră toată noaptea, dar cred că le-am luat de pe vapor. Sper convins 7 zile de incubație. Îți dai seama, asta nu le-am calculat, riscul. Pui mâna pe clanțe, tot. Și ne-am răcit. Oricum e vremea așa mai ploioasă. Icona asta seamănă mai degrabă cu icoanele ortodoxe. O să mă uit, cred că e biserică mai veche. Crucea malteză, nu știu. Deci bisericul 11. De-aia icoanele sunt mai degrabă similare cu cele ortodoxe, chiar dacă e catolică. Și tu ia ăștia imensi, specifici Toscanei. În interiorul cetății San Chirico ai grădinile astea drăguțe, ca un parc. San Chirico d'Orcia e genul de loc în care nu trebuie să faci mare lucru. Te plimbi, te uiți și lași locul să-ți vorbească. Uși vechi, ferestre care au văzut zeci de ani, străduțe care nu par schimbate de mult timp. Zona asta face parte din Val d'Orcia, un peisaj protejat UNESCO și, sincer, chiar se simte. Dar, în ziua asta, nu locurile ne-au atras atenția prima dată. Trabucul din Caneti, din cartierul Caneti, un fel de catapultă.
Taverna de Ceaco. Uite așa. Recomandat în ghidul Michelin an la rând. Prețuri un pic mai mari. 24, 27. Il gelato. Înghețata nu e un dulce, nu e un desert, nu e un aliment. Gelato e un concert de fericire. Haine. Acum înțeleg ce e via francigenă asta. Fost episcop sigeric și-a descris drumul de la Roma înapoi în Canterbury și trecut pe aici. Am fost în Radicofani, acum suntem în San Chirico d'Orsia, mers până în Ponte d'Arbia, Siena, San Gimignano. Recomandăm dacă sunteți în zonă, foarte frumos. Luca. Și poți să faci tot traseul ăsta pe jos. Val d'Orcia, deci se pronunță Orcia, nu Orsia, ne-a spus italienii. Pasaj cultural Patrimoniu Mondial UNESCO. Laurentiu Santo de Corti. M-au făcut și sfânt ăștia. Ploaie din aia mucănească, dar nu-i nimic deranjant. No, asta e Italia, n-ai ce face, plin de istorie. Sfatul nostru e că să încercați și drumurile mai laterale, că de multe ori găsiți chestii faine, drăguțe. Lumea tot partea cea mai principală. Noi o mai luăm și pe alături. O altă poartă de intrare în orașul vechi. Și acum noi o luăm în stânga. Multe femei angajate în poliția municipală. Deci îți dai seama că e un loc bun. Asta e capitalul Motors Collection, știi? Îți dai seama că e un loc bun de mâncat după miros. Nu uite câte recomandări Michelin are. Planul era simplu, să mai descoperim câteva locații din Val d'Orcia. Voiam doar o cafea caldă și să ne revenim. Nu ne așteptam ca tocmai asta să ne ducă la o poveste din România anilor 90. La tuneta de înghețată a unui bistro-bar era o româncă, mutată aici, în Italia, de foarte mulți ani, dar cu amintiri dintr-o lume complet diferită. Și povestea ei începe cu un sac de bani. Carabinierii
Pe unul, ați văzut, am reușit să-l filmez un pic. Interesantă costumația lor. Ziceam, la Cluj am văzut primul sac de bani. Caritas. După Caritas. Când am văzut, eu vindeam mașini în România. Și am văzut la un domn în Cluj. Când m-am dus să iau bani, m-am dus acasă la el. Avea 4 saci pline de bani. Banii după mașină i-am băgat și eu la Caritas. Și cu 3 zile înainte le-am lăsat pe toți acolo, când au închis. Și nu-i dulce. Cremă de cafea. Cremă de cafea. Deci ori îi dăm în cap la răceală, ori o pleznim mai tare. De la românca noastră din Pitești. Da, doamna din Pitești. De 33 de ani. Mamă. Bagno Vignoni. Asta e chiar lângă cazarea noastră. Ia uitați-vă cum izvorăște apa termală. Vedeți? Asta e mai caldă apa. Data trecută am fost în august, asta e. Bagno Vignoni e fix genul ăla de loc. Apă termală, liniște și un ritm mult mai lent. Se vede cum iese aburii de la apa caldă. Aici e interzis să te îmbăiezi, evident. Vă las comod pe fundal. Îi iubești și urăști în același timp, da. Da. Au ce e al lor, e al lor. Mâncarea, designul. Uite că iese soarele. Se înseninează în partea aia. Osteria Leului. Au și siglă. Grădină interioară. Iarăși recomandări Michelin. 14-16 antipasti. Felul 1 16, 18, 23. Felul 2 18, 16, 22, 28. Faci rezervare la numărul de telefon, prânzul de la 12:30 la 14:30 și cina la 19:30, 21:30. Chiuso, closed. Bagno Vignoni e foarte mic. Are ruinele astea romane aici, să vedeți imediat canalele cu apă caldă și ceva cetăți. Ia uitați-vă ce vreme e acolo, plouă de numai și aici este soarele. Cum îi spune la curcubeu în italiană? Arcobalena. Da, m-a învățat ceva azi dimineață. Ne zicea gazda noastră Tiziana. Să iasă soarele după ploaie și să vedem curcubeul. Și aici curge apa caldă de mii de ani. Da, și să stai acolo pe margine și să spui picioarele. Hai să mai facem o dată. Să ne punem picioarele. Tot așa caldă e? Da. Apa termală, ruinele romane și ia uitați-vă ce vreme e acolo. Și Castiglione d'Orsia acolo sus pe deal. Unii mai hippie, unii mai puțin hippie, fac baie cu apă caldă. Mergem și până acolo jos să vedem bazinele alea. Are un pic de miros de sulf, dar avem nasul înfundat, nu prea mai simțim.
Cazarea lui Massimiliano și Tiziana e exact acolo unde e clădirea galbenă. În stânga nu se vede de pomi. Și în depărtare, la câteva minute, e locul unde își fac toți poze. Aici în zona cu... Început încet și la noi în Transilvania. Festivalul uleiului, festivalul silvoiței și tot așa. Să vândă produsele locale și să facă evenimente. Ieșit aici soarele, acolo dincolo de deal plouă. Parcul Morilor. Și ia, aici sus face lumea duș. Vine lumea și se bagă în bălțile astea cu apă caldă. Lacul ăla de jos nu cred că se poate face baie. Era tipa mai devreme care făcea duș acolo. E albă din cauza calcarului. Deci evident deja apa s-a răcit. Faimoasa alee cu chiparoși, plin de mirese acolo la intrare. Ia, vedeți câte mașini sunt oprite. Toată lumea face poze, e notată pe Google Maps, dar găsești ceva similar și în alte locuri, fără așa mare aglomerație. Acolo e Piența, iarăși un sătuc foarte drăguț. Recomandăm, poate ajungem să vi-l arătăm. Peste tot ai locuri drăguțe aici. Am plecat în ziua următoare să explorăm fără prea multe așteptări, dar eram bucuroși de soarele ieșit pe cer. Toscana nu e doar despre locuri, ci și despre oamenii care îți apar în cale când nu te aștepți. Dar partea interesantă abia urma. Am ajuns într-un sat mic, Montichello, genul de loc pe care îl ratezi ușor dacă nu ți-l recomandă cineva. Imensi chiparoșii ăștia. Văile toscane și acolo în tare se vede Piența. Piența. Ne-a recomandat gazda noastră Tiziana Montichello, un sătuc micuț, drăguț, aparține de Piența. Totul istorie aici. Punct de belvedere asupra văilor Toscanei. Artista zici că ești de la japonezi. Știi cum se apleacă japonezii să facă poze, nu ai văzut niciodată? Frumos să priveliște așa-i.
diferitele biserici. Acolo am intrat într-un magazin mic cu lucruri făcute manual. Un domn, care nu era grăbit nicăieri, ne-a povestit cum fusese în anii 80-90 în România, chiar în orașul nostru. Nu am apucat să filmăm destul cu el, dar uneori nici nu trebuie. Unele întâlniri rămân mai bine în memorie decât pe cameră. Am întâlnit un italian drăguț, cel cu stofele artizanale, ci că a fost în anii 72 prin România. E povestea ce interesantă. Pensavo fosse il mio che stava sguidando. Ecco, fatto. Ce ți-ai la suvenir? Una bolsă. Vechea spălătorie a satului de haine. Aici se spăla hainele, că acolo curgea apa și aici frecau doamnele hainele. N-am apucat să-i mai spun, dar cred că și asta contează. Oamenii din zona asta, vorba aia, omul sfințește locul, au o anumită căldură. Și când vorbea omul foarte calm și fain. Pernițe să stea lumea jos, la bar. Val d'Orcia, probabil unul dintre cele mai fotografiate locuri din Italia. Și pe bună dreptate. Dar, după ziua de azi, nu asta o să ne rămână cel mai mult în minte, ci oamenii, poveștile lor și întâlnirile. Vederea panoramică asupra Val d'Orcia. A fost mai devreme acolo sus pe deal Monte Chielo și zona asta a fost recunoscută ca și patrimoniu UNESCO pentru prezervarea peisajelor, pământul, dealurile, priveliștea spre muntele Amiata. Alegeți-vă pe hartă parcări gratuite și faceți un efort.
câțiva metri pe jos, 100, 1000, mersul pe jos face piciorul frumos. Say goodbye to the lion. Oh, it might be. Prețuri pentru turiști americani: 45, 85 de euro, 3 sticle. Dacă găsiți vinurile de Montepulciano în toate supermarketurile la un preț corect. Mai târziu am întâlnit un italian care lucrase în România. Ne-a invitat să vedem ceva ce sigur nu am fi găsit singuri, dar mai interesant decât locul a fost ce ne-a povestit. Ne-a spus despre diferența dintre Italia și România. Ne-a surprins. În România te așezi la masă, mănânci, mai vine o porție și încă una. Și da, sarmale, câte, multe. Diferența asta nu ține de loc, ci de oameni. Scendete giù come scendo io. Să stai să te rog de Io ho riprodotto come era una tomba perché i pezzi originali non ci sono più. È stata scoperta nel Medioevo, quindi non avevano i musei all'epoca, non mi interessava. Però le tombe erano così, quindi qui venivano messe le urne crematorie, le urne cinerarie dei defunti, che sono fatte così, con il coperchio che riproduceva il viso. In più mettevano il tesoro, quindi cibo, oro, vino, olio, unguenti, perché serviva per pagare il prezzo per andare nella nuova dimensione. Qui siamo 2500 anni fa. 14-15 tutto l'anno. Italiano, francese, spagnolo, portoghese e rumeno. La Romania è l'ultima colonia dell'impero romano fatta da Traiano nel 79 d.C. Bravo! Quindi la radice è quella, anzi la vostra lingua è più simile al vecchio latino di Latina quanto è la vulgaris. vostra. Latina vulgaris, sì, sì, sì. Da. C'avete le declinazioni e tutto quanto. Qui no, qui si è perso tutto. Però se uno ascolta è facile. Capisci meglio un rumeno se parla piano, corretto, che se parla un siciliano nostro, in dialetto, capisci niente. Capito? Quindi è facile. Interesant. Forte, forte, niente. Am mâncat ca un porc. Prima dată că am mâncat sarmale cu varza, tu știi că încă n-am mâncat eu? 40. Așa. 40 sarmale. Fără mămăligă, fără Te place? nimic. No, dacă nu... Ți-a plăcut? Place? Foarte bună. Foarte bună. Nu e așa sănătos să mănânci mult? Da, da, da. Știți ce mi-a plăcut? Cum era oamenii cu străinii, no? Tu te duceai la casa vostra, n-am mai, Sarmale, nu mai am fost palic. eu casa voastră. Pune-te pe scaun, mănânc. Aici, dacă îți dau cafea, și 5 minute și du-te. Așa este. Deci îndrăzniți, ați văzut? Vizită gratis la un mormânt etrusc de dinaintea romanilor, din secolul V înainte de Hristos. Omul ne-a prezentat tot. Culmea, fusese în România, a învățat românește, a lucrat undeva lângă Galați. Căutam să ne luăm un număr pentru casă. Aproape 20 de euro cu cifrele și una din asta cu bienvenuti acasă, la casa, 70 de euro.
Zic, prețurile sunt cam exagerate. Sunt drăguțe șarfele, 39,5 pentru doamne. Da, au chestii par unicate. Artigiano mosaicar? Bravo. Deci, artizani care fac mozaicuri. Mamă, ce muncă. Molto bravo. Aici, în Montepulciano, totul pare legat de pământ. Viile, anotimpurile și oamenii care le duc mai departe. Poate de asta locurile astea nu se vizitează în grabă. Și sunt la putere vinurile roșii. Și chiar am văzut mulți struguri roșii. Familia Gatavechi produce vin de 4 generații aici. Activitatea a început cu bunicul Vincenzo, care a fost întrerupt în 1944 din cauza bombardamentelor celui de-al doilea război mondial și a fost reluat în anii 40 de Valente Gatavechi, coșturul mamei lui Sidonia. Fortăreața Medicea. Din cauza răcelii, nu simt prin foamea, dar Laura are dreptate, ar trebui să cam luăm masa undeva. Piața Mare, dar chiar vorbeam cu Laura. Autobuzul ăsta electric, pentru cei care nu se pot mișca, dar sunt mulți care nu vor să se miște. Palatul Contucci. Este tot, enotecă, degustare de vinuri. Și acum 2 ani când am fost aici, era luna august și Ferragosto, 15 august, Sfânta Maria la noi, la ei sărbătoare foarte mare. Era procesiune cu steaguri, fiecare cartier, steagul lui cu tobe. Lei tipici pentru Veneto și fântâna, de unde aveau apă în cetate. Am crezut că e ceva... informații turistice și aici este o bodega. Terasa romantică.
Consiliul local? Interesant în mintea umană. Ne aducem aminte de locuri unde am mai fost, când le revezi a doua oară, da, așa se mixează. Avem impresia că niște terase, niște balcoane uriașe erau aici, dar de fapt sunt altundeva. Foarte mândru fiecare cartier cu steagul lui. De aici pleacă cei bravi. Repetăm un pic locurile ce le-am vizitat acum 2 ani pentru vlog. Piența, puțin mai aglomerat decât ne aminteam, dar unele locuri nu se schimbă, doar felul în care le vezi. Acum 2 ani le descopeream pentru prima dată. Acum e diferit, nu mai explorăm, doar ne reamintim. Bottega istorica, 1908. Totul e vechi aici. Iar vine ploaia. Piența e mult mai turistic. Aici, jos în vale, am făcut acum 2 ani o excursie acolo jos. S-a filmat scena din Gladiator când vine el acasă sau visează că ajunge acasă printre lanurile de grâu. Și în partea dreaptă nu se vede. Ce l'hai fai? Ce la fai? Ce la fai? No! Sì, ce la fa.
Vediamo questo. Drumul ăla jos, acolo era bodega cu vinuri. Țin minte, a fost o doamnă foarte amabilă și de data trecută, așa-i? Degeaba că știu să valorifice tot ce vechi, frumos, au stilul ăsta al lor, grădini. Știu să facă turism de calitate. Cer un ban, dar știu pe ce-l cer. Un minut ploua, mai iese soarele. Interesantă vremea asta. Am venit pentru locuri și da, sunt exact cum te aștepți, dar plecăm cu ceva ce nu poți anticipa. Oameni, povești și zile care, deși nu au început cel mai bine, au devenit unele dintre cele mai memorabile. Rosso de Montepulciano, Pulciano, vino nobile, 12, Rosso. Ăsta e vinul ce ni l-a recomandat ChatGPT, Brunello Montalcino, Brunello di Montalcino. Nu are gusturi rele. Rețin că noi am gustat și Vernaccia de San Gimignano, un vin alb, lejer. Recomandăm. Mi-a plăcut. Și ca să încheiem ziua, un mic reality check. Ofertă la vin nu prea era ofertă, dar e ok, pentru că Toscana nu trebuie să fie perfectă ca să fie memorabilă.